ce dracu ești, mă. Și oricum, ei, contul tău nu face 600 caca, oricum face mai mult. Da, ăla ultima fi, deci că nu voi să-mi fac asta. Bă, dacă Nu, vrei că poți și să eu duci fac cu cont de Melica, mafie. mă. Ai auzit și eu îmi fac cont de mafie, neapărat. Da, în vară. Bă, De dracu, bine. tu nu joci nici pe al tău și tu vrei să-ți faci cont. Da. Și în vară, cu aia. Bine, o să fiu și pe nou, dar vreau și eu să am contul ăsta. Ai auzit, bă, ai auzit în vară. E altceva cu aia când dai contul tău de mafie, dai cu de grup când te doare pula. Aici e dacă e grup. Da, asta. Asta vreau să te întreb, de ce dacă e grup? Ca să dai quit clan și tu să încurci și să dai quit grup. Da, era asta odată. Nu, că nu scrie asta cu că vrei să ieși cu 400 de pe tu dai repede cam 60, mă. 60 pe 60 prost. de ani. Ai intrat mă pe contul meu? Da, mai aștept să 5 minute, îți dau. Bă, deci stai. Mai am Mă, două nu. adăurile, dacă vrei le dai săptămâna asta sau Da, săptămâna mă, da, viitoare. mă, da, mă, da, mă, și ea. Să nu dau. Nu mă, nu am zis că nu dau, nu dau. A, nu, vorbeam cu Mihai. Mai am 2 săptămâni și au rang 4 cu aia. Și ești fericit